te joc la contul ăsta secundar. Să ai puțin brawler, ca numai... Da, poți să mă ajuți. Wow, jackpot! Așa e... E o ofertă de asta. E mai cumpăr. Bă, dar mie mi-a dat jackpot 50, ție 100, bravo ție! Și ce vreau să facem cu contul ăsta? Să maxăm pe... Dynamite? Maxăm pe Shelly. Da. Mamă, că n-ai quest. Căi. Ceacăi! Tacoși, tacoși. Max. Din greșeală iar am dat un meci. Dar să termin ușor. M-am 5%. Despre l-am încărcat. Eu știu. Stai. Am mai măsurat și nu wow, Ia. Ei? Bă, da, mă enervez. Și de ce nu colectezi power-ul? Acum ia-le. Păi am puține viață. Hai, las. Să nu înțeleg de ce nu se încarcă, pentru că asta nu e bun. Ia, păi ia altă stăcă. Păi altul nu știu. Eu cu pata. Mama, eu cu pata. nu se poate. Ok. Mâine să cumpărăm un încărcător pentru noi, ok? Ar trebui să întârziem. Deci, așa, un stărg. Ia stai! What? Mă, și brawler. Bă, da, din Stardust Free Legendary. Nu pot să cred. Cum? Așa faci, așa legendară. Așa, când ai iPhone nou, Îți pică foarte bine legendary. Mă, ce vei? Mă, frate. Let's do this. oi, dar să nu spargă balonul. Ce sperie. Aha, tu n-ai niciuna. Niciuna. Tu ai niciuna. A, da? Ce prostă și ce prostă slabă.
fete. Aha, așa-ți trebuie. Nu e atât de scurt cu pare. A, nu, cu pare. Lențul ce te ia. Undeva așa. 10, bine, baby. Stai că m-am îmbrăcat. A, de Gata, de ce? Dar de ce n-am câștigat? Că am omorât playerul. Playerul era urs. Este Jackie. Care 414. Da, ce slab. Uite câtă viață am. Ăsta Asta se sacrifică. Foarte prost la ești. Te sacrifici pentru mine? Hai că deja mai sacrifici. Prea slab. da, chat foarte. Gata, 10 În de contul ăsta va fi contul Shelly. Bă, două. Dar deja o să luăm încă un brawler, că deja aveam 100 pregătit în brawler nostru, Nita. Prima noastră rară. Ce rară? El Primo. Mama! Da. Lasă, tot normal, tot normal. Mulțumesc, mi-ai spus. Încă un skin. Pot îmbrăca. Încă unul. Eram eu ok și la modul când o să schimbi. O să luăm pe Daryl, da? Da, Daryl. Nu. Hai să fie cont din Nita, dar... Nu mai putem că n-avem bănuți. E cu un zi. Vreau să mă joc un brawl băriță. Eu am una tot așa, numai mai scurte până aici, am să eu. Și așa model, dar... Nu? Fondul din Nita și un El Primo. Am cu gol. Dar cu am cu gol. Și am cocoșat. Am cu gol. de trofei, 500 de coins, foarte bine. Cont din Nita. Nivel 5 e decent, ok? Aha, e decent. Dar nici nu mai avem PowerPoint sau bani ca să upgradăm. Bani n-avem. Iarăși, că meciul trecut de Brawl Ball tot era 2 de Nita și un El Primo. Haide-i tot. Easy. Easy peasy. Yeah, baby, eu sunt un player. Bă, deja m-am deblocat. Îl deblocăm și El Primo. A doua noastră rară. Jessiliana. Da. Vreau și eu. Ok, joc. Nu trebuie. Stig. Bă, dar n-avem nicio rară. Adică avem două rare. Nu vei El Primo. Dar hai că Cont din Nita. Păi,
Ok, vedem să facem rost de gemuri de foam totul de Nita. Sigur. Pe cum să nu? Ok, vreau să văd ceva. Asta. Mastery. The Untamed. Seller. Hai să încercăm unul. Brawl Valor. Solo Showdown. Duo. Două showdown. Da. Și doar de contul tău cu Sara. Da. Stai, dar n-ai Megabox free pe shop. Nu credeam, unul s-au scos. Ce Danita, ce dă? Oare ca idee? Prea ușor.